După ce românii au protestat zile în șir din cauza creșterii necontrolate a prețurilor la carburanți, guvernanții au anunțat că au găsit soluția. Vor subvenționa timp de 3 luni, de la 1 iulie, cu 50 de bani litrul de benzină sau motorină. Jumătate din această sumă va fi decontată de la buget, iar compensarea se va aplica direct la pompă și va apărea și pe bonul fiscal. Am identificat împreună cu specialiștii o soluție de compensare în sumă fixă de 50 de bani care se va aplica direct la pompă. Este o măsură care implică atât responsabilitatea guvernului, cât și responsabilitatea companiilor din industria petrolieră. Am spus că este o măsură care se aplică și în alte țări, vorbim de Spania și Franța. Jumătate din această reducere va fi decontată de către stat printr-un mecanism care va fi implementat între distribuitori și ministerele de resort. Plăieștenii spun însă că această măsură nu îi ajută în niciun fel și că suma este de-a dreptul derizorie. Ce părere aveți de compensarea cu 50 de bani a prețurilor carburanților? E cam absurdă. Cred că nu ajută cu nimic, nici la cei tineri, nici la cei bătrâni. Sincer, mi se pare foarte irelevant. Valoarea pachetului de compensare va fi de 2 miliarde de lei, jumătate din bani urmând a fi decontați de la bugetul de stat, a anunțat premierul. La finalul acestei perioade, guvernul va analiza dacă e nevoie de un nou set de măsuri.